Băiatul de 6 ani este din localitatea Vlad Țepe, județul Călăraș. Provine dintr-o familie săracă și mai are acasă 4 frați. În momentul în care mama a observat că a fost mușcat de o căpușă, l-a dus la dispensarul comunal. Aici medicul de familie i-a spus că nu are ce să-i facă și că trebuie să meargă la spital. M-a pus la dispensar, nu face nimic, nu are nimic, nu știu ce, te-a venit aici, nu vrea să facă dreptate, nu vrea să facă nimic, vino mai de dumneavoastră. Speriați, părinții au ajuns la unitatea sanitară din Călăraș cu speranța că specialiștii de aici vor ști ce tratament să-i dea băiatului. După 3 ore de așteptare, doctorul care l-a văzut pe copil i-a spus mamei că nu e nimic grav și că ar fi bine să revină a doua zi. Azi nu se întâmplă nimic, nu se face nimic. Acum când ați ajuns la spitalul Călăraș, ce v-au zis? Băi, întâlnirea, domnule, eu nu am 1000 de lei. Nu s-a părut, am un copil bun. V-au cerut bani? Nu, nu mi-a cerut nimic. Dar, băi, de să-mi spuneți, dacă eu n-am bani, cu ce vin? Doctorul și-a asumat responsabilitatea, știe ce a făcut. Deci doctorul înseamnă că știe ce a făcut, într-un diagnostic și-a dat o responsabilitate. Dacă l-a chemat a doua zi, înseamnă că este în regulă. Culmea este că la vederea echipei Neptun TV, managerul spitalului a chemat de urgență medicii pentru a-l consulta pe băiat. Și drept dovadă că starea copilului era gravă, în această seară a fost operat.